Un adult este caracterizat prin prisma celor 7 ani de acasă. Folosim destul de des sintagma asta. Fie că ai auzit-o la alții în jurul tău, fie că ai folosit-o chiar tu, dar este o metodă prin care putem să arătăm cu degetul spre cineva și să spunem persoana aia este așa și se datorează primilor 7 ani din viață. O să ajungem să dezbatem și subiectul acela, dar consider că la fel de important sunt și anii ulteriori, deci nu doar cei 7 ani de acasă. Și mă refer aici, desigur, la perioada pe care o petrecem, copil fiind într-un sistem de învățământ, în școală. E bine, eu consider că n-aș fi fost omul care sunt astăzi dacă nu existau anumite momente pivotale sau persoane foarte importante în viața mea în perioada copilăriei, în perioada adolescenței, și aici nu mă refer doar la oamenii cu care ne înconjurăm. Am vorbit într-un episod anterior despre cât de important sunt oamenii cu care te înconjori. Și sigur, există o paralelă aici, dar mă refer care sunt persoanele care te influențează tocmai în perioada aceea foarte sensibilă, dar foarte importantă și determinantă pentru viața de adult, și anume perioada copilăriei. Ei bine, vorbesc despre un cadru didactic. O persoană care învață copiii și îi ajută, îi pornește în viață mai mult decât o fac părinții acelor copii, desigur, și cum spuneam, tocmai perioada aceea a copilăriei și perioada pe care eu am petrecut-o în școală și copiii o petrec astăzi în școală, este foarte importantă și chiar determinantă pentru succesul și personalitatea acelui viitor adult. Fără să mai lungesc această introducere, am plăcerea să vă prezint doamna Iarca Baițar. Bun găsit și bine ați venit în podcastul Videolize. Bine v-am găsit și mulțumesc pentru această oportunitate de a împărtăși cu ceilalți din experiența mea. No, cu siguranță. Nu doar perspectiva de cadru didactic, dar experiența de viață și mai mult decât atât celelalte componente care contribuie la persoana care sunteți, despre care o să discutăm în acest episod. Spuneți-ne câteva lucruri despre dumneavoastră. Concret cu ce vă ocupați, am spus deja că sunteți cadru didactic, dar concret cu ce vă ocupați și cred că mai important de atât, cine este Iarca Baițar? În primul rând, aș vrea să spun, da, sunt cadru didactic de 28 de ani, am în spate o experiență de 28 de ani, dar pe lângă asta, recent am început să cochetez cu ideea de a merge mai departe cu predatul, pentru că practic tot asta îmi doresc să fac, doar că vreau să mă orientez spre a-mi folosi abilitățile de comunicare pe care mi le-am dezvoltat în ultima perioadă, de a reuși să dau mai departe tot ceea ce am învățat despre mine și ce m-a ajutat pe mine foarte mult în viața mea, să dau asta mai departe prin cursuri pe care intenționez să le fac în calitate de coach și mentor în transformare personală. Ok. Este foarte interesant că am început conversația de la copii, începerea anului școlar, cadru didactic, până la urmă, din ceea ce spuneți, sunteți cadru didactic nu doar pentru copii, da, în fiecare zi a săptămânii, dar probabil în afara acestui program sunteți și cadru didactic pentru adulți. Da. Până la urmă, cât de importantă este educarea continuă, și nu mă refer aici din perspectiva academică, adulților, și care este impactul acesta, sau care este impactul pe care îl aduce în viața copiilor, tocmai educarea adulților. Ceea ce am experimentat eu până la vârsta de 39 de ani mă duce la concluzia că este extrem de important. Educația continuă este ceea ce ne ajută pe noi să avem o viață calitativă, consider eu. Și pot să spun asta datorită faptului că până la 39 de ani eram o persoană care nu învățam. Adică mi-aduc aminte de perioada în care eram în liceu și aveam un profesor de limba română care mereu ne spunea că meseria de dascăl înseamnă învățat, învățat și învățat. Și nu-mi plăcea deloc de el când spunea asta, deși mi-era foarte drag ca și cadru didactic, a avut un impact foarte mare în viața mea ca om, ca persoană, dar când spunea această frază, reușea cumva adică mă deranja oarecum, într-o oarecare măsură, pentru că nu eram o persoană orientată către învățare în acel moment. Pe parcursul vieții mele, că m-ați întrebat cine este Iarca Baițar, nu mă identific cu rolurile pe care le joc în această viață. Da, sunt mamă, sunt soție, sunt cadru didactic, dar în spate există o persoană, un om, da? Un om cu foarte multe calități, dar un om și cu puncte slabe. Lucruri pe care nu le știam despre mine până la vârsta de 39 de ani. Știam doar rolurile pe care le interpretam în viața mea, atât.
Și atunci vă spuneam că la vârsta de 39 de ani ajunsesem într-o situație, într-un declin emoțional, practic, pentru că nimic din ceea ce făceam nu mă mai mulțumea. Nici pe plan personal și nici pe plan profesional. Eu îmi promisesem când am decis să fiu dascăl, și asta s-a întâmplat în clasa 1 chiar, tot datorită impactului unui dascăl, cum spuneați, că dascălii pot avea un impact foarte mare în viața copiilor, datorită impactului, din păcate, negativ pe care l-a avut învățătoarea mea asupra mea, am decis că vreau să fiu învățătoare, dar vreau să fiu un alt fel de învățătoare pentru copiii mei. Și am început să exersez asta încă din clasa 1. Ok. Scriam pe mobila din camera Deci v-ați intrat în rolul dascălului, probabil cu o altă minte și o perspectivă de atunci, dar... Deci îmi doream foarte mult să devin dascăl și după ce am terminat liceul pedagogic și am început să lucrez în învățământ, am constatat că în ani, bineînțeles, cumva că nu mă aduce împlinire suficientă această meserie. Nu înțelegeam în acel moment, de unde vine această neîmplinire sufletească, mai ales că îmi dorisem foarte mult să devin dascăl, adică iubeam ceea ce făceam, doar că mi se părea că nu e eficient ceea ce fac. Și atunci de acolo a început zbuciumul, da? Am început să caut ce anume mă împiedică să fiu acel dascăl care mi-am dorit să fiu. Deci problema nu era la nivelul... La nivelul profesiei, adică nu era întrebarea dacă vreau sau nu mai vreau să fiu dascăl, ci modul în care fac meseria. Da, exact, și mi-aduc aminte că în momentul în care eu eram în pragul de a mă înscrie la liceul pedagogic, la un moment dat am vrut să renunț. Chiar în ziua în care s-au făcut înscrierile, voiam să renunț și cel care m-a înscris pe lista de candidați a fost directorul școlii noastre, pentru că a văzut că eu nu vreau să mă înscriu. Și spunea în acel moment că, când îi spunea directorului să mă treacă pe lista de candidați, a spus că el garantează pentru mine că eu voi fi un dascăl de excepție. Și pe parcursul anilor, când am văzut că nu sunt acel dascăl, în primul rând știam eu cum îmi doream să fiu pentru elevii mei și nu eram nici pe aproape de acea persoană, de acel ideal, simțeam oarecum că l-am dezamăgit. Era o persoană care a avut foarte multă încredere în mine și simțeam că oarecum l-am dezamăgit, că nu m-am ridicat la acele așteptări pe care le avea el, cu toate că el nu mai era în viață. Dar era ca și cum nu aș fi ajuns să respect încrederea aia sau să câștig încrederea aceea pe care o avea în abilitățile mele, în calitățile mele. Se spune că, sau mă rog, cred că suntem de fapt cei mai mari critici ai noștri și uneori prea aspri. Da. Ei bine, tocmai aceste sentimente pe care le trăiați atunci erau bazate și pe altceva în afară de propria părere? Da. Ok. Pornisem de la o imagine de sine foarte scăzută și tocmai de aici s-au întâmplat toate. Uitându-mă în jurul meu în momentul respectiv, ca și mamă, mi se părea că am eșuat. Ca soție nu eram ceea ce mi-am imaginat eu că ar trebui să fie. Prieteniile mele nu erau atât de calitative precum mă așteptam eu. Da, deci eram un critic foarte aspru pentru că, uitându-mă în fiecare aspect al vieții mele, observam doar părțile negative, dar bineînțeles că a contribuit și starea emoțională, pentru că simțeam că nu sunt împlinită, nu sunt unde mi-aș fi dorit eu să fiu. Ok, o să facem un salt un pic așa mai mare peste ani, după care o să ne întoarcem. Ne-ați povestit care era starea interioară în momentele respective, care este starea interioară astăzi, cu atât mai mult că deja a început anul școlar, v-ați revăzut elevii. În momentul de față pot să spun, da, sunt o persoană împlinită din foarte multe puncte de vedere, deci și ca dascăl, și ca mamă, sunt mama a 3 copii, și ca și soție, aș putea să spun, și încă suntem în lucru la capitolul relație, pentru că acolo întotdeauna cred că este ceva, de fapt în fiecare aspect al vieții noastre, dacă suntem foarte sinceri, este mereu ceva de îmbunătățit, dar cumva cred că asta a fost pusă pe ultimul loc, eram mult mai concentrată pe a îmbunătăți relația cu copiii mei. Dar, ca să vă răspund la întrebare, da, în momentul de față sunt o persoană împlinită și la locul de muncă și în relațiile personale și în fiecare aspect, să zic așa.
Ce considerați că este mai dificil sau care din cele două roluri de dascăl vi se pare că este mai dificil sau cu provocări mai multe? Cel în care vă adresați și ajutați la educarea copiilor sau cel pe care îl aveți din postura de mentor și trainer cu adulții pentru care sunteți dascăl în programele dumneavoastră? Cred că este mult mai dificil să lucrezi cu adulții decât să lucrezi cu copiii. Pentru că noi adulții deja avem în spate niște ani, niște experiențe acumulate, niște tipare de gândire și atunci acolo este mult mai mult de lucru decât când lucrezi cu copiii. Spuneți-ne, înainte să trecem la lucruri un pic mai, nu știu, poate tehnice, spuneți-mi, deja a trecut prima săptămână de școală. S-a întâmplat ceva sau a fost vreun eveniment care v-a marcat așa deja din prima săptămână și acum doar în câteva secunde puteți să vă aduceți imediat aminte, poate intervenția unui părinte sau poate o discuție cu unul din copii sau prima săptămână de obicei e light și nu se întâmplă nimic? Aș putea să vă spun că este prima generație de copii la care eu nu întâmpin probleme. Este prima generație de copii, deși vă spuneam că am 28 de ani vechime în cadrul învățământului. Aceasta este prima generație pe care am reușit să o formez în așa fel încât suntem al 5-lea an împreună și ceea ce trăim noi în cadrul clasei este ceva extraordinar. Nu avem conflicte, nu avem situații pe care să nu le putem gestiona. Deci totul este, cred că așa cum mi-am dorit eu cândva când mi-am imaginat cum va fi în rolul de dascăl. Dar, repet, este prima generație pe care am reușit să o formez așa. Spuneți generație. Concret la ce vă referiți? Cât de mici sau cât de mari sunt copiii pe care îi învățați? Adică sunteți învățătoare? Da, sunt învățătoare și mă refer, când spun generație, mă refer copiii pe care eu îi duc de la clasa 0 și până la clasa 4. Ok, și ați spus 5 ani, deci vorbiți de generația care acum sunt în clasa 4, înainte de gimnaziu. Da. Dar, ok, este prima generație, ați spus lucrul acesta, în care nu sunt conflicte, totul decurge conform planului pe care vi l-ați setat. A fost așa de la început, adică în toți acești 5 ani, este în toată generația în fiecare an, sau a fost mai degrabă un crescendo? A fost și un crescendo, dar aș putea să spun că, da, pornind cu ei din clasa 0, dar pornind de la o mentalitate diferită. Ce factori au influențat sau de ce generația aceasta, cel puțin, bineînțeles, vorbim de copiii pe care dumneavoastră îi învățați, de ce este diferit generația asta față de generațiile anterioare? Pentru că este o generație pe care am format-o după ce am început să mă dezvolt eu. După ce mi-am îmbunătățit eu anumite abilități, după ce mi-am dezvoltat anumite abilități și am putut să aplic toate acele lucruri în cadrul clasei, am putut să am aceste rezultate. Sper că nu o să deranjăm pe nimeni sau eu nu o să deranjez pe nimeni cu întrebarea pe care urmează să o adresez, dar dacă am urmări, nu știu, știri sau dacă am vorbit cu dascăli din alte zone ale țării sau poate chiar din alte zone ale județului, ale Banatului chiar, nu cred că toată lumea o să zică același lucru. Și atunci, nici nu contează asta, dar ce vreau să vă întreb este, considerați că unul din motivele pentru care dascălii se plâng de o anumită generație sau de anumiți copii este chiar nivelul lor de dezvoltare? Din experiența mea proprie, de 28 de ani la catedră, aș putea să spun cu certitudine că asta face diferența. Dezvoltarea ta ca dascăl. Și îmi amintesc acum o conversație pe care am avut-o cu cineva nu de mult și, în fine, atunci când vorbim de obicei despre o problemă, la orice nivel, în orice circunstanță, în orice grup sau comunitate, de multe ori se zice că problema începe de sus. Sau că atunci când nu ai o relație extraordinară cu cei din jurul tău, ai putea să spui că problema este de fapt la tine. Împărtășiți aceeași părere? Da. Eu sunt de principiu că totul pornește în primul rând de la propria persoană. Dacă tu poți să te gestionezi pe tine, poți să gestionezi și ceea ce se întâmplă în jurul tău. Dar dacă nu te poți gestiona pe tine, nu ai cum să gestionezi situațiile cu care te confrunți. Când spuneți gestionare, la ce vă referiți concret? Adică
să fiu o persoană proactivă și nu o persoană reactivă. Da? Pentru că putem să fim persoane reactive și eu am fost. Eu am fost una dintre persoanele care până la vârsta de 39 de ani era mai mult reactivă decât proactivă. Da? Adică mai mult căutam, focusul meu era mai mult pe problemă decât pe soluție. Da? În orice context, fie că era, sau în orice rol, să zic așa, fie că era vorba despre rolul de mamă, fie că era vorba despre rolul de soție, fie că era vorba despre rolul de dascăl. Și controlul sau autocontrolul emoțiilor. Autocontrolul emoțiilor, bineînțeles, pentru că vă spuneam că ajunsesem la un moment dat, la vârsta de 39 de ani, în pragul depresiei și asta se datora faptului că, da, în spate erau foarte multe emoții nerezolvate, care la momentul respectiv au ajuns să vină peste mine și să mă copleșească în așa fel încât să nu mai pot să gestionez ceea ce se întâmpla. Spunea unul din mentorii mei, de fapt încă o spune destul de des, în engleză prima dată, when emotion goes high, IQ goes down. Atunci când emoția sau nivelul emoției crește, inteligența de obicei scade. Perfect de acord cu ce spune, pentru că degeaba suntem noi inteligenți din punct de vedere intelectual. Dacă nu suntem inteligenți din punct de vedere emoțional, acea inteligență intelectuală nu are valoare. Și eu mă consideram o persoană inteligentă din punct de vedere academic. Aveam toate cunoștințele de care are nevoie un dascăl. Dar eu nu știam să gestionez situațiile conflictuale din clasă. Eu nu știam să mă cobor la nivelul de înțelegere al elevului meu. Nu știam să mă pun în situația lui, poate de cele mai multe ori. Nu știam să las problemele pe care le aveam acasă, să le las doar acasă. Le aduceam cu mine la locul de muncă. Sau invers, da. Înainte să trecem la lucruri mai degrabă direcționate către adulți, e mai degrabă o curiozitate personală, ceea ce vreau să vă întreb acum, dar vorbim de generații, evident că și acolo sunt multe de discutat și fără să deschidem așa o cutie a Pandorei, dar îmi amintesc eu că pe vremea mea, generația mea eram într-un fel, generațiile care au urmat au fost altfel. Ei bine, astăzi, cu tot ceea ce se întâmplă la nivel mondial, cu toată deschiderea și diversitatea din lume, sau cel puțin așa cum este ea promovată, cu, desigur, problemele și locale și de anturaj, tehnologie, inteligență artificială și mai știu eu câte și mai câte, dispozitive la îndemâna oricărui copil. Cum considerați că totuși sunteți în învățământ de ceva timp și au trecut prin mâna dumneavoastră multe generații sau mai multe generații? Cum reușiți totuși sau în primul rând, care este diferența dintre primele generații atunci când ați început activitatea de dascăl și această generație? Chiar dacă ați spus mai devreme că este cea mai bună, cea mai productivă perioadă din perspectiva asta. M-aș întoarce din nou la aceeași idee. Diferența o face faptul că înainte eu nu eram o persoană care să mă dezvolt, nu eram o persoană care să mă cunosc pe mine suficient de mult și acum sunt o persoană care sunt interesată de dezvoltarea mea personală continuă. Și asta a făcut diferența. Deci nu cred că este neapărat vorba despre diferențe dintre generații, cum este vorba despre diferențe de mentalități. Și modul de adaptare la moment. Exact, modul de adaptare și cred că este foarte important să înțelegem că noi dascăli nu suntem autosuficienți. Adică nu odată cu terminarea facultății sau cu încheierea studiilor, nu înseamnă că noi nu mai avem nimic de învățat sau că nu ar trebui să învățăm. Cred că trebuie să fim foarte intenționați să ne dezvoltăm în primul rând o mentalitate flexibilă și apoi să fim foarte autodidacți, da? Și să ne adaptăm vremurilor. Ok, dar adult fiind și prins în mrajele vieții și atâtea ipostaze și situații și filtre, mă rog, suntem părinți, unii dintre noi avem un loc de muncă, desigur, avem deja foarte multe activități și parcă apar din ce în ce mai multe, trăim așa într-o lume nebună sau cel puțin așa poate părea pentru unii. Cum reușești în toată multitudinea asta de task-uri și de roluri pe care trebuie să le întreprinzi să te ocupi și de tine, să dai timp și dezvoltării tale? Pentru că nu vorbim aici de citești o carte și ți s-a schimbat viața. Vorbim probabil de un proces mai de lungă durată. Sigur că da. Cred că primul lucru care este foarte important fiecare dintre noi, ca să putem să ne gestionăm timpul eficient, cred că este foarte bine să ne cunoaștem în primul rând valorile. Ceea ce este foarte important pentru noi, da? Și atunci, în funcție de valori, vom ști să ne prioritizăm
timpul și activitățile pe care le avem. Cred că este imperios necesar, aș spune, ca fiecare om să-și cunoască foarte bine valorile, să fie foarte clar în privința asta și apoi de acolo va ști și cum să gestioneze timpul. Pentru că va ști să spună nu lucrurilor care nu merg în direcția scopului său și să spună da acelor lucruri care contează. Da, vă împărtășesc și mulțumesc pentru că ați adus asta în discuție. Valorile personale, cred că alea de fapt sunt cele mai importante pentru că alea le transpunem și în activitate oricum. Sau, mă rog, în engleză core values. Și mi-amintesc acum că am ținut un program online de 5 zile anul trecut, la începutul anului trecut, în care am prima prezentare pe care am ținut-o și îmi continui să cred același lucru și cred că asta aș face, deși am primit așa câteva remarci, am vorbit despre misiune și despre valorile personale înainte să vorbim despre tacticile de marketing. Și unii oameni au zis, lasă-ne cu astea, dă-ne secretele, dă-ne exact how to. Dar consider într-adevăr că sunt foarte importante principiile și valorile personale, să le cunoști. Nu înseamnă că trebuie să fie la fel ca ale lui X sau Y, trebuie să fie ale tale, să ți le cunoști pentru că pe baza lor vei lua de fapt deciziile. Exact. Conștiente sau inconștiente. Valorile sunt, practic, factorii determinanți în toate deciziile pe care le luăm noi în viață. Mi-aduc aminte de perioada dinainte de a-mi ști valorile. Deci nu e de mirare că am ajuns în stadiul în care eram, din punct de vedere emoțional, la vârsta de 31 de ani, pentru că eu, practic, nu știam nici cine sunt, nu cunoșteam valorile categoric, deci nu s-a pus problema de așa ceva. Erau foarte multe lucruri pe care nu le știam despre mine și da, sunt foarte de acord, trebuie să-ți cunoști valorile, trebuie să-ți cunoști misiunea și după aceea, da, poți să mergi în continuare cu restul. Asta este ceva ce am aplicat și în ceea ce mă privește pe mine și în ceea ce privește copiii mei, adică tot ceea ce am învățat despre mine mai târziu am extins asupra copiilor mei. Aia a fost ceea ce m-a ajutat să mă îmbunătățesc relația cu copiii, cunoscându-mi valorile mele, cunoscând valorile lor, cunoscându-ne valorile familiei, deja automat lucrurile au început să se schimbe. Poate sunt astfel care ne privesc și cărora le se pare interesant și ok, eu cum aș putea să fac la fel în cadrul grupului de elevi pe care am, adică cum pot să ajung să cunosc valorile lor. Ok, hai că eu pot să-mi dau seama despre mine, fac acum un exercițiu și îmi descoper așa o listă de valori personale. Cum reușesc să aflu valorile unui copil de 10 ani? Foarte ușor. Deci, în primul rând, cred că așa cum este important să cunoaștem valorile noastre, să avem niște valori personale și niște valori în cadrul familiei, este foarte bine să avem și niște valori în cadrul clasei. Eu personal, că vă spuneam că este prima generație cu care am reușit să ajung la nivelul ăsta, am pornit tocmai de la această idee, de la a ne stabili niște valori ale clasei. Noi avem ca și simbol al clasei inima. Și atunci, de la acrostihul inimă, ne-am ales niște valori împreună. Și avem ca și valori iubirea, avem noblețea, avem integritatea, avem mărinimia și altruismul, ca și valori ale clasei. Apoi, de acolo am mers mai departe. Vă spuneam că tot ceea ce am descoperit la mine și tot procesul care am văzut că a funcționat la mine, l-am extins asupra copiilor mei și după aia în cadrul clasei. Următorul pas a fost să aflu care sunt valorile copiilor, bineînțeles la nivelul lor de înțelegere. Pentru că sunt copii mici, da? Dar sunt și ei persoane care știu să spună până într-un anumit punct ce este important pentru ei. Și atunci le-am dat un anumit număr de valori pe înțelesul lor, da? Pe nivelul de înțelegere al vârstei lor și de acolo ei au ales ce este important pentru ei. În momentul de față, ca și dascăl, știu care sunt valorile copiilor mei din clasă, știu care este tipul lor de personalitate, știu care sunt inteligențele lor multiple, care este stilul lor de învățare. Cred că astea sunt lucrurile care fac diferența, de fapt, în cadrul colectivului. Adică acele lucruri care pot să te ajute ca tu să ajungi să creezi o clasă în care să nu existe violență și să fie liniștea pe care o avem noi acum. Foarte, foarte tare. Cred că pur și simplu comunicarea acelor cuvinte cheie, da? Care, au fost definite ca fiind și valori și copiii citind sau, ascultând acele cuvinte, iubire, pace, prietenie, respect și așa mai departe,
atunci când le-au verbalizat, chiar dacă probabil nu le-au înțeles în deplinătatea sensului, dar odată ce li se tot comunică și îi repetă prin exercițiile probabil pe care le faceți, ok, respect, iubire, deja sunt sedimentate de mintea lor mult mai profund decât poate ni s-ar părea la o primă vedere. Bineînțeles, noi valorile nu le avem doar alese ca să fie alese, sunt valori pe care le trăim în fiecare zi în cadrul colectivului. În fiecare săptămână, la început de săptămână luni, ne extragem, avem într-o cutie valorile puse, le avem și pe perete puse, dar le avem și într-o cutie și la început de săptămână copilul responsabil cu extragerea valorii vine, extrage valoarea pentru săptămâna respectivă. Valoarea este scrisă pe tablă, toată săptămâna rămâne acolo și mai extragem o obișnuință din cele 7 obișnuințe ale lui Stephen Covey, nu știu dacă ați auzit de ele. Sunt 7 obișnuințe ale lui Stephen Covey, care iarăși funcționează foarte bine în cadrul grupului, adică acestea au fost lucruri pe care, din nou, repet, le-am aplicat în ceea ce mă privește pe mine, personal, în relația cu mine, după aia în relația cu copiii mei și după aia, dacă a funcționat acasă, le-am dus și la școală și le-am experimentat și au funcționat foarte bine. Valorile lui Stephen Covey sunt așa: fii proactiv, începe cu gândul la final, pune-ți prioritățile pe primul loc, gândește câștig, caută să înțelegi înainte să înțelegi, acționează în sinergie și ascute fie răstrăul. Și atunci noi avem și acele principii, le avem pe perete, sub formă de planșe, și în fiecare săptămână extragem o valoare și un principiu. Și atunci, în cadrul colectivului, în toată săptămâna, noi ne comportăm în funcție de acele valori și acea valoare și acea obișnuință. Și atunci când unul din copii, nu știu, uită să face ceva ce nu este în cadrul valorii sau principiului, îi se atrage atenția sau cum este corectat? Tot timpul discutăm. Noi, vă spuneam și mai înainte că în momentul în care începi să devii proactiv, focusul tău se schimbă. Deci treci de pe focusul pe problemă, pe focusul pe soluție. Și atunci noi tot timpul căutăm soluții. Pentru că acele principii, vă spuneam, ne ajută foarte mult în această direcție. Tot timpul analizăm problema din prisma să fie câștig-câștig. Win-win. Da, win-win. Să începem cu gândul la final, bineînțeles, pentru că noi ne-am propus, noi avem niște obiective ale clasei, avem o misiune a clasei, avem un scop al clasei, avem obiectivele clasei, viziunea clasei și atunci ele toate le luăm pe rând și le tot analizăm și ne uităm dacă ne încadrăm acolo, dacă ne-am respectat acele obiective, dacă suntem în acord cu misiunea clasei noastre. Și da, funcționează. Ați avut vreo interacțiune cu unul din părinții acestor copii și v-au spus, a venit copilul acasă și mi-a zis aia și aia? Bineînțeles. Ați avut și părinți cărora li s-a părut că e irelevant sau că nu e bine ce faceți? Bineînțeles. M-am confruntat cu ambele categorii, dar în timp au observat că lucrurile dau rezultate și că, într-adevăr, suntem, în momentul de față, singura clasă la nivel de liceu în care nu există violență. Wow. Și asta cred că spune mult. Deci rezultatele se reflectă în comportamentele lor. Adevărul este că e un pic trist când trebuie să folosim cuvântul violență într-un cadru în care vorbim de copii de 12 ani maxim. Este foarte trist și cred că nu suntem suficient de conștienți de ce se întâmplă. De cât de mult s-a dezvoltat violența în cadrul școlii, de cât de mult a crescut acest fenomenul bullying. Noi am lucrat cu școlile, eu cu o colegă am lucrat cu școlile din Timișoara, am avut un proiect, adică avem și în momentul de față, în cadrul unei asociații în care activăm, avem un proiect pe bullying care se desfășoară în momentul de față la nivel de țară. Și am avut oportunitatea să lucrăm cu foarte multe clase, chiar și din Timișoara, și e de speriat ceea ce am văzut în cadrul școlilor, în cadrul relațiilor dintre elevi. Da, e trist. O bună parte din acest comportament vine de acasă. Până la urmă, copiii sunt bureți care absorb tot ceea ce văd și aud de acasă și într-o formă sau alta și într-o proporție destul de ridicată, nu putem să vorbim de 100%, dar într-o proporție destul de ridicată, ei replică ceea ce văd acasă. Și atunci unii dascăli spun, păi bine, ce pot să fac eu ca și dascăl să-i corectez un comportament când copilul vede comportamentul ăsta zilnic, poate acasă. Da,
sunt perfect de acord, doar că și eu am pornit tot de acolo, de la ideea asta, ce pot să fac eu ca dascăl. În urmă cu 7 ani, pentru că mai exact în urmă cu 7 ani am început eu să schimb anumite lucruri în gândirea mea, în mentalitatea mea și în modul în care îmi exercitam această profesie. Dar, din nou, mă întorc în același punct. Învață tu despre tine. Caută să descoperi toate modalitățile prin care ai putea să ajungi la sufletul copilului. Aristotel a spus o vorbă foarte mare. Înainte să ajungi la mintea unui copil, trebuie să ajungi la inima lui. Deci înainte să atingi mintea unui copil, atinge inima lui. Și după ce ai atins inima, cu siguranță vei putea să atingi mintea. Ce frumos! Da. Și am experimentat-o, din nou spun, da, pot să spun, am varianta de dascăl de dinainte, de dezvoltare personală și de dinainte de a înțelege foarte multe lucruri și am experiența de dascăl de după. Și o diferență. Și e o diferență extraordinar de mare. Da, copiii vin într-adevăr cu tot felul de comportamente de acasă, dar noi putem să ne adaptăm la acele comportamente. În momentul în care ne schimbăm nivelul de înțelegere a omului din fața noastră și când ne uităm că în fața noastră nu avem un număr matricol, ci avem o persoană. Avem un suflet. Da. Și cred că aici ar trebui să se producă schimbarea. La felul în care ne uităm la copiii noștri, la elevii noștri. Vorbim de schimbare la nivel macro. Că, mă rog, diferite societăți s-au modificat în timp și s-au schimbat, unele mai bine, altele mai puțin bine. Obișnuim să dăm exemple pozitive, nu știu, dacă ne gândim la țările scandinave, cel puțin cum se vede la distanță, că eu cel puțin n-am experimentat ce acolo, dar în egală măsură dăm exemple negative, nu știu, alte societăți, că nu vreau acum să arătăm cu degetul, dar vorbim de schimbare și în România. Vrem o schimbare și ok, că vine campania acum, o să apară multe modalități prin care putem să ne schimbăm în bine ca și țară, cel puțin din punct de vedere marketing, dar realitatea este că putem să ne schimbăm la nivel macro și, interesant sau nu, schimbarea la nivel macro începe de la nivel micro, pentru că începe cu tine, începe cu cei din jurul tău și dacă reușim să aducem o schimbare în grupul nostru, ăsta este modul de contribuție pentru nivelul macro. Și la fel de interesant mi se pare și ciclul acesta al vieții, că adulții, de fapt, construiesc copiii care vor fi viitori adulți, care vor construi copii. Și educația la nivel de copil, mă rog, la nivelul vârstei unui copil este foarte importantă, dar dacă copilul ăla n-a experimentat genul ăla de educație productivă, proactivă, atunci când a fost copil și a ajuns adult nepregătit, nu este prea târziu, bineînțeles, pentru că adultul ăla nu o să mai fie copil, dar adultul ăla o să influențeze un copil. Exact. Și asta poate să fie o metodă bună prin care să contribuim la schimbarea pe care o așteptăm și ne dorim ca ăia 3 oameni din fața televizorului să producă schimbarea. Gandhi spunea un lucru foarte important: fii tu schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Da. Deci eu, ca să văd o schimbare în cadrul clasei mele, trebuie să încep cu mine. Dacă vreau să văd o schimbare în cadrul familiei mele, trebuie să încep cu mine. Pentru că noi vorbim de a se schimba un sistem, de exemplu, dacă ne referim la învățământ, da? Vrem să se schimbe sistemul de învățământ, da. Cine e sistemul? Oamenii din el. Da? Deci, practic, cine ar trebui să se schimbe? Atâta timp cât sistemul este doar un nume. Cei care pun sistemul în funcțiune suntem noi oamenii. Păi da, dar eu nu mă pricep, vă spun doar ce aud, da, în jurul meu. Procedurile din învățământ sunt la fel ca acum 30 de ani, dar oamenii sunt diferiți. Nu, astea sunt lucrurile de care se plâng oamenii. Da, se plâng pentru că, da, într-adevăr, întotdeauna este bine să găsim o scuză. Când vrem să facem un lucru, căutăm soluții, când nu vrem să facem un lucru, căutăm scuze. E mai ușor. Da, asta o știu până și copiii mei de clasa 4-a și îi spun tot timpul când vine câte un coleg de-a lor și spune că n-am putut să fac aia sau n-am putut să-mi termin proiectul și nu. Imediat se găsesc 2-3 care să-i spună: când vrei să faci ceva, cauți soluții, când nu vrei să faci ceva, cauți scuze. Ce tare mi se pare asta. Da.
Și așa e și cu noi. Da, deci noi vrem schimbări și știu că mi s-a întâmplat și mie. Voiam să-mi schimb soțul, voiam să-mi schimb copiii, voiam să schimb elevii din clasă, voiam să-mi schimb colegii la lucru, adică să schimb comportamentele tuturor, mai puțin pe al meu. Dar n-au funcționat lucrurile. Până când nu am început să schimb comportamentele mele, nu s-a schimbat nimic. O spunea Jim Rohn, nu este singurul, dar for things to change, you need to change. Exact. You've got to change. Da, ca lucrurile să se schimbe, tu trebuie să te schimbi. Da, sunt foarte de acord cu asta. Spuneam la începutul conversației că aveți așa două direcții din postura asta de dascăl, da? Evident, vorbim de elevii pe care îi învățați și vorbim și de adulții cu care interacționați și pe care îi ajutați să obțină cel puțin lucrurile sau mentalitatea pe care dumneavoastră ați obținut-o. Până la urmă nu putem să învățăm decât ceea ce știm. Și citeam de pe pagina de copertă a profilului dumneavoastră de Facebook un mission statement, cred eu că este acesta, și anume: ajut persoanele nemulțumite de calitatea vieții lor să-și descopere potențialul și să-și construiască o viață împlinită prin autocunoaștere și autoreglare emoțională. Și evident, aici sunt multe puncte. În primul rând, persoanele nemulțumite de calitatea vieții. Spuneați că vă regăseați în situația asta. Cum ar putea cineva care ne ascultă acum sau ne urmărește să-și dea seama că nu sunt mulțumiți de calitatea vieților sau calitatea vieților astăzi nu este la nivelul la care ei și-ar fi dorit? Desigur, unii poate să o vadă din perspectivă financiară, alții poate să o vadă în altă perspectivă. Care este părerea dumneavoastră legat de asta? Părerea mea este că asta se simte la nivel emoțional, dacă tu trăiești în propria ta viață sau doar existi în propria ta viață. Adică e foarte important să te urmărești pe tine ce simți. Cât de mulțumit ești tu de nivelul calitativ al relațiilor tale, cât de mulțumit ești tu de nivelul jobului tău, de felul în care tu lucrezi sau felul în care te simți la locul de muncă. Faci ceea ce îți place, cred că e foarte important și asta să ne dăm seama, adică eu acum fac ceea ce îmi place, lucrez ceea ce îmi place sau fac doar ceva ce poate mi-au sugerat părinții, am un job pe care mi l-au sugerat părinții sau poate că ceea ce am văzut eu că se practică foarte mult și probabil că se practica și înainte, dar acum văd tot mai des lucrul ăsta. Îi întreb pe cei de clasa 12-a, unde te gândești să te duci după ce termini? Păi mă duc la Kineto. Întreb unul, mă duc la Kineto. Întreb al doilea, merg la Kineto. Întreb pe al treilea, mă duc la Kineto. Și a spus, dar ție îți place Kineto? Nu, dar toți merg acolo. Efectul de turmă. Da, efectul de turmă. Deci cred că ne putem da seama cât de împliniți suntem în viața noastră dacă ne uităm la viața noastră. Și dacă începem să ne facem o autoevaluare sinceră în fiecare aspect al vieții. Și atunci, cred că de acolo după aia putem să pornim să facem schimbări. Și e important, într-adevăr, perspectiva prin care ne autoevaluăm viața. Pentru că, sigur, cel mai ușor este să te gândești, vreau să fac mai mulți bani sau am nevoie să fac mai mulți bani și e normal să îți dorești o evoluție din punct de vedere financiar. Dar s-ar putea ca, calitatea vieții tale, de fapt, să nu fie doar datorată banilor pe care i-ai sau nu i-ai, ci și a oamenilor, a relațiilor. Și ok, reușim să facem autoevaluarea asta. Acești oameni cum ajung să-și descopere potențialul sau cum pot să-și construiască o viață împlinită? Eu acum citesc din mission statement, dar mi se pare foarte, foarte relevant. Deci mi-am făcut assessment-ul ăsta, ok, tocmai mi-am dat seama, conștient, după, în cazul meu, 33 de ani de viață, că punctul în care sunt astăzi nu e în concordanță cu ceea ce simt și ceea ce îmi doresc de la viața mea. Ok, tocmai am realizat-o, e primul pas și poate cel mai important. Cum determin care este potențialul maxim pe care pot să-l ating? Ca să știu, îmi cer scuze, ca într-un GPS, ok, sunt aici și vreau să ajung în punctul ăla. Trebuie să-mi pun destinația. De unde știu care este destinația? Spuneam că primul pas este autocunoașterea, da? Deci primul lucru pe care trebuie să-l știm despre noi este cine suntem. Cine sunt eu ca și tip de personalitate, în primul rând, da? După aceea, care sunt valorile mele? Apoi, care sunt inteligențele mele multiple? Pentru că, atenție, dacă noi suntem în afara punctelor noastre forte, întotdeauna va exista un disconfort emoțional în fiecare aspect al vieții noastre.
Este foarte important să știm ce tipuri de inteligență avem, care este limbajul nostru de iubire, care este nivelul nostru de inteligență emoțională. Suntem bine acolo sau suntem undeva sub nivelul optim al inteligenței emoționale? Apoi, este foarte important să știm cum stăm noi cu imaginea de sine. Care e părerea noastră Care e despre părerea noi? noastră despre noi? Pot sau nu pot? Pentru că adică astea sunt toate lucruri pe care eu le-am experimentat la mine, da? Le-am descoperit la mine și am văzut cât de mult au început să schimbe felul în care îmi priveam viața. Apoi aceste lucruri, vă spuneam, le-am aplicat și în cadrul familiei. Din nou, în momentul în care eu am reușit să îmi cunosc copiii ca și tip de personalitate, am trecut de la a judeca la a înțelege. Când am înțeles care este limbajul lor de iubire, care este, în primul rând, limbajul meu de iubire, pentru că eu totdeauna încercam să vorbesc prin limbajul meu de iubire copiilor mei și nu era limbajul de care aveau ei nevoie, am început să fiu interesată de a vedea care este limbajul lor ca să pot să vorbesc pe limbajul lor de iubire, pentru că este foarte important ca noi ca părinți să reușim să facem acest lucru ca să umplem acele rezervor emoțional al copilului, pentru că dacă el acolo pe partea afectivă acea nevoie este îndeplinită, după aia de acolo poți să construiești. Ați menționat deja de câteva ori în ultimul minut limbaj de iubire, limbaj de iubire, limbaj de iubire. Puteți să definiți puțin pentru, nu știu, cei care nu-și dau seama la ce vă referiți? Gary Chapman are o carte, Cele 5 limbaje ale iubirii, în care el ne explică că fiecare dintre noi sunt 5 limbaje ale iubirii și fiecare dintre noi avem 2 sau 3 predominante. Da? Și atunci, dacă ele sunt așa, sunt cuvintele de apreciere, timpul de calitate, serviciile, atingerile și darurile. Așa, dacă vă spun în cazul meu, de exemplu, eu am ca și limbaj de iubire cuvintele. Ok, și mă iertați că vă întrerup. Când spuneți eu am limbajul ăsta de iubire, vă referiți că în momentul comunicării sau într-o relație, dacă se întâmplă lucruri în zona asta a limbajului meu de iubire, eu sunt bucuroasă sau simt iubire. Tocmai voiam la asta vă referiți? Da, la asta mă refer, că eu având ca și limbaj de iubire cuvintele de apreciere, aveam nevoie să mi se spună cuvinte de apreciere. Mai mult de atât, reacționam când eram criticată, pentru că mă durea. Da? Și mi-aduc aminte că tot timpul îi spuneam soțului meu, până înainte de a ști limbajele de iubire, eu am ca și limbaj de iubire cuvintele, vă spuneam, soțul are serviciile predominante. Și eu îi spuneam că el nu știe niciodată să mă aprecieze la adevărata valoare, doar mă critică. El îmi spunea că eu nu mă trezesc să-i fac cafeaua dimineața cum fac alte soții. Pentru că el avea serviciile, da. Și atunci, din momentul în care am înțeles acest lucru, cât este de important, bineînțeles că mi-am adaptat comportamentul în funcție de nevoia lui, el și-a adaptat comportamentul în funcție de nevoia mea. Deci doar conștientizarea deja a rezolvat problema. Exact. Și asta și în cadrul relației cu copiii mei. De-aia vă spunem, este foarte important să știi care sunt valorile copilului tău, care este limbajul de iubire al copilului tău. Acum, chiar recent, când a fost fiul meu acasă, el este plecat în Anglia, este stabilit în Anglia, și a fost acasă și i-am refăcut testul de valori și inteligențele multiple. Pentru că era într-o perioadă a vieții lui în care era dezorientat. Și a reușit să obțină mult mai multă claritate. Și acest lucru este foarte important și în meseria mea de dascăl, să știu eu copiilor mei care este limbajul lor de iubire, pentru că eu degeaba m-aș duce la un copil care are ca și limbaj de iubire cuvintele să le iau în brațe. El nu are nevoie în momentul acela de atingeri. Să fie luat în brațe. Are nevoie de cuvinte pozitive. pozitive. El are nevoie să-i spun cuvinte de încurajare și acest lucru a fost necesar să le explic și părinților lor, pentru că de foarte multe ori părinții îmi spuneau, dar nu mai știu ce să fac, îi cumpăr tot ce își dorește. Și după ce le-am făcut la copii testul de limbaj al iubirii și le-am explicat părinților, le-am arătat care este limbajul de iubire al copilului, am spus, n-avea nevoie de daruri, n-avea nevoie pentru că nu este în limbajul lui, în limbajul lui este timpul de calitate. Și desigur sunt persoane care sunt exact invers. Exact, da. Care preferă oricând să primească ceva, un device, o jucărie în cazul copiilor, decât să trebuiască să stea 2 ore cu părinții. Da. Și e în regulă, pentru că e normal și e natural să fim diferiți. Exact. Face parte din unicitatea noastră. Dar sunt lucruri care schimbă automat relațiile pe care noi le avem. S-a făcut un studiu la un moment dat, că m-ați întrebat apropo de împlinire, de împlinirea sufletească, de viață împlinită, și s-a făcut un studiu, există și o carte, Viața bună și cum să o trăiești, mi se pare că se numește, și este un studiu extins pe 80 de ani, un studiu amplu,
din care a reieșit exact asta. Nivelul calitativ al vieții noastre va fi în funcție de nivelul calitativ al relațiilor noastre. Dar relațiile noastre pornesc de la relația cu propria persoană. De aia spuneam că indiferent ce am face, indiferent ce schimbare ne dorim să facem, prima persoană care trebuie să se schimbe suntem noi. Să lucrăm la noi. Exact. După care să ne înconjurăm de oameni cu care noi rezonăm. Adică nu trebuie să lucrăm la alții, trebuie să lucrăm la noi, să ne ducem acolo unde sunt oamenii cu care rezonăm și deja o să apară schimbări. Spuneați că până la 39 de ani vă regăseați într-o anumită postură, iar apoi, evident, ați început procesul ăsta de autocunoaștere, de dezvoltare de sine și așa mai departe și ați ajuns în punctul în care sunteți astăzi și, desigur, un lucru pe care eu îl admir de obicei la toți oamenii și încerc să mă înconjur cu oameni care au gândirea asta că trebuie să te educi în continuu. O faceți și sunteți în procesul ăsta elaborat. Dar, care au fost primii pași, da? Adică încerc acum să facem un lucru practic pentru cei care ne urmăresc și auzindu-ne poate zic, wow, ce interesant, sunt deschis să lucrez la mine, sunt deschis să intru să deschid procesul ăsta pentru mine, dar care ar fi primii pași? Ce aș putea să fac? Sunt anumite cărți pe care trebuie să le citesc, sunt specifice anumite strategii pe care trebuie să le urmez. Ce ar trebui să fac? Exact ce vă spuneam și mai înainte. Primul pas este acest proces de autocunoaștere foarte detaliat, adică să știu ceea ce am enumerat, tipul de personalitate, inteligențele multiple, valorile mele personale. Astea se găsesc ușor pe internet sau? Da, se și găsesc. Acum, eu, ceea ce am făcut eu a fost raportul DISC. Mi l-am făcut eu ca și tip de personalitate și sunt și certificată în... De la John Maxwell. Da. Sunt certificată în metoda Maxwell DISC. După ce știi toate lucrurile astea despre tine, îți dai seama dacă tu ești în zona punctelor tale forte sau nu ești. Dacă ești un caz fericit. De exemplu, eu sunt un caz fericit pentru că am ca și inteligențe multiple, inteligența verbală lingvistică, am inteligența intrapersonală și interpersonală. Ca și meserii mi se potrivesc profesor, consilier de dezvoltare personală și psiholog. Primele două le am, psiholog urmează. Așa, deci e extraordinar de important, pentru că da, atunci, într-adevăr, poți să spui că tu ești împlinit sufletește cu ceea ce faci la job, dar întâlnesc foarte multe persoane care cu asta încep. Nu-mi place ceea ce fac, nu știu cine sunt eu. Și atunci, cu asta ar trebui să înceapă, practic, să aibă o imagine foarte clară a cine sunt eu, da? Care sunt punctele mele forte, care sunt punctele mele slabe. În momentul în care am identificat asta și vă spuneam, eu eram la un moment dat, mi-am dat seama că ceea ce mă sabota și ceea ce mă ținea pe loc era o imagine de sine foarte scăzută. Așa că pasul următor a fost acesta, să încep să îmbunătățesc imaginea de sine, să îmi dau seama care sunt acele lucruri sau acele experiențe din copilărie care mă trag în jos sau care mă țin pe loc, pentru că am și avut o experiență în copilărie foarte neplăcută, adică toată copilăria a fost cumva dureroasă și astea s-au reflectat mai târziu în tot ceea ce făceam, în absolut tot. Și mi-aduc aminte că la un moment dat citeam o carte a lui Roy Martina și spunea el acolo că 99% dintre copiii care au fost acasă abuzați, fie verbal, fie emoțional, fie fizic, vor face același lucru. Wow. Cu toate că și-au jurat că nu o să facă lucrul ăsta. Și m-am regăsit foarte tare în cuvintele lui, pentru că eu tocmai asta mi-am promis, că eu voi fi un alt tip de părinte. Și am ajuns în situația în care repetam, practic, comportamentele părinților mei, a mamei mele în mod special. Și asta a fost ceea ce m-a dus către declinul emoțional. Și de acolo a trebuit după aia să încep să muncesc foarte mult, dar până când noi nu știm care sunt acele lucruri care ne sabotează, noi nu avem cum să schimbăm. Nu poți să schimbi ceva ce nu cunoști. Deci prima dată trebuie să știi exact ce anume trebuie să schimbi la tine. Deci, cum spuneam, primul pas este să am o viziune amplă, cine sunt eu, apoi să-mi dau seama unde trebuie să încep să lucrez. Eu asta am făcut, am lucrat la imaginea de sine, după aceea mi-am lucrat pe partea de răni emoționale, apoi la dezvoltarea inteligenței emoționale, dar odată ce începi să-ți îmbunătățești imaginea de sine și îți conștientizezi rănile emoționale, deja după aia de acolo începe să vină inteligența emoțională la pachet.
Este o muncă ușoară asta, a descoperirii de sine și a... Absolut nu. Și eu nu spun niciodată persoanelor cu care lucrez unul la unul în mentorare, nu le spun niciodată că e un proces ușor și nici nu le spun că dețin formula magică sau că există vreo soluție care într-o zi îți schimbă viața. Sub nicio formă. Dar merită? Merită, cu desăvârșire. Merită cu desăvârșire. Deci dacă ar fi să mă raportez doar la faptul că în momentul de față am o relație extraordinară cu copiii mei, care pentru mine a contat foarte mult. Deci era unul dintre lucrurile care contau foarte mult pentru mine, relația cu copiii. Dacă e să mă uit doar la relația pe care am dezvoltat-o cu copiii mei, pornind de la un părinte abuziv, pentru că eram un părinte abuziv, asta este. Nu e ușor să recunoști lucrul ăsta, de aceea nici nu este ușor procesul de autocunoaștere, pentru că tu trebuie să te confrunți cu lucrurile pe care nu le-ai făcut bine, trebuie să te confrunți cu situațiile în care ai rănit persoanele dragi și nu este un proces ușor. Nu, de multe ori mi-aduc aminte că dădeam de exerciții în cărțile de dezvoltare personală, la finalul fiecărui capitol era câte un exercițiu. Și efectiv mă enervam când vedeam exercițiile alea, pentru că știam că iarăși trebuie să iau caietul și să scriu. Și era foarte greu, dar pas cu pas am reușit după aceea să fac și acum chiar îmi place. Acum aștept să găsesc o carte în care să fie cât mai multe exerciții. Ca în zicala aia populară, cum mănânci un elefant. Da, bucată cu bucată. Bucată cu bucată. Da, așa e și cu autocunoașterea, bucată cu bucată. Nu o să spun niciodată nimănui că se întâmplă în 5 minute, că e ușor, că toate se schimbă pocnind din degete. Nu. E un proces în care vei fi implicat toată viața. Pentru că tot timpul vei găsi în comportamentele tale ceva ce poate fi îmbunătățit. În marketing, în business și, și în alte direcții se regăsește foarte des cuvântul metrici sau sintagma indicator de performanță. Ce vreau să zic prin asta este că de obicei în marketing, ca să vedem performanța unui proces de marketing sau unui proces de vânzări, urmărim anumiți indicatori și anumiți metrici ca să ne facem noi o imagine de ansamblu. E bine, faptul că stabilim de la început anumiți metrici pe care să-i urmărim poate să fie, evident că este o formă foarte avantajoasă și benefică de a prezice și de a avea așteptările corecte, dar în același timp, atunci când urmărim ceva, în același timp pierdem din vedere alte lucruri importante. Și făcând o paralelă la situațiile în care ne regăsim fiecare în viața de zi cu zi, noi avem niște indicatori de performanță pe care îi avem deja stabiliți și încercăm să-i urmărim, și anume bani mai mulți, nivelul financiar. Și atunci, ca și soluție, mă gândesc, ok, dacă vreau să-mi cresc nivelul financiar, trebuie să fac o activitate care să-mi producă mai mulți bani. Relații mai bune, deși, din păcate, nu în metric atât de urmărit pe cât ar trebui, dar să zicem, relații mai bune cu partenerul de viață, cu copiii noștri. Ok, păi ca să am o relație mai bună cu partenerul de viață, ar trebui să mă asculte mai mult. Sau, diferite soluții la care putem să ne gândim. Și de regulă cam în zonele astea două și bine, poate să mai fie o latură spirituală, că totuși suntem într-o țară ortodoxă, avem o latură spirituală destul de dezvoltată, dar în principiu cam ăștia sunt metricii pe care urmărim și încercăm și ne învârtim așa în jurul vieții, doar alergând după metricii ăștia, când de fapt pierdem din vedere metricii ceilalți pe care dumneavoastră i-ați menționat, care sunt la fel de importanți, care ar trebui să fie la fel de mult urmăriți și atinși și, interesant sau nu, tocmai aceia vor avea de fapt un impact poate chiar mai mare sau mai productiv în lucrurile pe care tocmai le-am menționat. Este foarte simplu. Îmi pun întrebarea, sunt în acord cu valorile mele sau sunt pe lângă ele? Da, poate că eu vreau foarte mulți bani, dar banii sunt o valoare. Pentru mine sunt în top 5 valori ale mele. Sau este doar o valoare preluată? Sau bine, vreau să fac mai mulți bani. Eu încurajez gândirea asta. Vreau să fac mai mulți bani, să fii mult mai bine, pentru că evident cu banii poți să faci foarte multe lucruri bune. Da. Și lucruri rele, dar aici vorbim cu oamenii care vor să facă lucruri bune cu banii. Dar poți să faci mult mai mulți bani făcând o altă activitate decât aia pe care o faci acum, care poate ar fi mai în concordanță cu valorile tale. Da, dar tu poți să faci foarte mulți bani în momentul în care
știi foarte bine dacă ești acolo unde trebuie. Dacă focusul tău este doar pe a face bani, tu vei fi pe lângă valorile tale. Dacă focusul tău va fi pe a îmi trăi valorile și a-mi trăi eu potențialul meu, banii vor veni. Și apoi este foarte important să știm care este scopul pentru care vrem bani. Pentru că banii sunt doar o resursă. Cu siguranță. Noi le dăm valoarea, dacă sunt buni sau răi, din energia cu care îi folosim sau scopul pentru care îi folosim. Da. Deci cel mai important lucru este ăsta, să știm care sunt valorile noastre și care este scopul nostru în viață. Că vă spuneam, autocunoașterea este primul pas, după aia este autoreglarea emoțională, după aia sunt relațiile și după aia este scopul, să știm care este misiunea. În momentul în care eu știu exact cine sunt eu, ceea ce v-am enumerat mai înainte, tipul de personalitate, ca și tip de personalitate, ca și inteligență multiplă, ca și stil de învățare, deci toate astea ce aparțin de mine, ca nucleu. În momentul în care eu știu toate astea, după aia pot să mă duc la restul pașilor și după aceea pot să-mi dau seama și care este scopul meu, bineînțeles, să-mi descoper scopul și uite așa, după aia trăiești o viață împlinită pentru că tu ești în aliniament cu tine, cu cine ești tu cu adevărat. Și este mult mai ușor să te manifesti la potențialul tău atunci când ești în locul potrivit, înconjurat de oameni potriviți. Bineînțeles. Și tocmai de asta ne plângem mult. Nu sunt în locul potrivit, nu am șansele potrivite și un răspuns la chestia asta poate să fie tocmai pentru că nu te cunoști pe tine ca să te pui acolo unde trebuie. Da. Lucrez acum cu o doamnă în vârstă de 50 ceva de ani și la vârsta de 53, mi se pare, 54 pe acolo, îmi spunea, nu știu cine sunt. E dureros. Pentru mine, știu cât a fost de dureros când eram eu în perioada aia și de fiecare dată când aud o persoană care îmi spune asta, nu știu cine sunt eu, nu știu ce vreau să fac cu viața mea, mi se pare că deja e prea târziu pentru mine. Dar în momentul în care a început să pună cap la cap lucrurile, în ceea ce o privește, adică cine este ea în esență, am văzut cum a început să se lumineze la față. Am văzut cum putea deja să își privească viața dintr-o altă perspectivă. Cum putea să spere deja mai mult pentru viața ei. O persoană care, în momentul în care am început discuția, era, așa cum spune John Maxwell, că foarte mulți oameni mor pe la vârsta de 25-30 de ani, dar sunt îngropați la 80. Pentru mental, că spiritual? Da, murim emoțional. Da, din păcate murim emoțional și murim emoțional tocmai din această cauză că nu știm cine suntem și nu știm care este direcția noastră în viață. Și dacă nu știi, exact ca și când ai pune o barcă pe apă, du-te după vânt. Exact. Și așa este în viață, te poartă vântul. Exact. Și se spune că atunci când nu ne cunoaștem valorile, suntem exact ca și o barcă pusă pe apă pentru că nu avem nicio direcție. Valorile ne dau direcție. Iarăși o persoană pe care eu o admir foarte tare spunea, eu nu mă contrazic cu nimeni. Dacă tu crezi că ești în felul ăsta, poți atâta și ai atâta sau meriți atât, ai dreptate. Eu nu te contrazic. Și ce voia să zică prin asta este că exact lucrurile pe care noi le credem despre noi, alea sunt adevărate. Sunt adevărate, ăsta e un cuvânt fără a avea o conotație exactă și concretă. Da? Dacă sunt adevărate pentru tine, asta vezi tu în universul tău. Nu înseamnă că într-adevăr alții te văd la fel, dar este suficient modul în care tu te vezi. Și atunci dacă ești într-un loc în care nu faci nimic, și să știți că mi s-a întâmplat și mie. Eu am lucrat mulți ani de zile într-o industrie în care nici nu mai știu cum am ajuns acolo, dar mă bucur că nu mai sunt. Făceam niște lucruri în care nu mă regăseam. Eram într-un mediu toxic pentru mine, eu mă consider o persoană creativă, pozitivă, sociabilă și eram într-un loc care tocmai aceste valori nu le puteam îndeplini. Ulterior m-am găsit în postura de angajat. Eu, iarăși, fiind o persoană care are nevoie de libertate, un spațiu de creație, are idei multe, are păreri multe și știu că în ipostaza aia de angajat într-un sistem bine definit, tocmai lucrurile pe care eu le consideram calități la mine nu mă lăsau să mă desfășor. Și de-aia și am intrat într-un burnout, mă bucur că am reușit să ies destul de repede, de-aia simțeam că nu pot să fac nimic, că nu pot să cresc, eram frustrat, intrasem într-o stare de victimizare, evident lucru care afecta și pe ceilalți din jurul meu care erau în sistemul ăla și
nu foarte conștient atunci pe moment am reușit să ies din ipostaza aia și să-mi ofer așa exact cadru în care eu pot să mă desfășor. Și desigur, sunt în proces și lucrez la mine și nu mi-am atins încă adevăratul potențial. Dar cu siguranță faptul că mi-am dat seama de lucrurile astea despre mine m-au ajutat să mă așez în locul în care mă simt cel mai ok, cel mai bine. Din punct de vedere al tipurilor de personalitate, DISC, vorbesc acum despre DISC pentru că îl cunosc, există cele 4 tipuri de personalitate: dominantul, influentul, statornicul și conștiinciosul, da? Și atunci, fiecărui tip de personalitate îi se potrivește un anumit job, o anumită carieră. Cum spuneam, o anumită ipostază. Da, o anumită ipostază, adică să fie pe punctele lui forte, da? Dacă un om care este influențator și de ce îmi spuneai tu mie acum că îți place să fii independent, că îți place să fii creativ și așa mai departe, clar că tu dacă pui un om care are ca și nucleu, deci face parte din ființa lui independența, dacă l-ai pus și l-ai închis într-un birou unde el nu poate să își trăiască cine este el de fapt, da? Aceste abilități, dar practic e cine ești tu. Dacă nu poți să faci asta, e firesc să apară acele neîmpliniri. Și asta poate să fie un motiv și pentru cei care se simt că... Exact, și după aia automat sunt afectate și relațiile din jur, pentru că tu nu ești mulțumit cu ceea ce faci. De ce spuneam că este foarte important să știi cine ești? Tocmai din acest motiv, ca tu să ajungi să faci ceea ce e în concordanță cu tine, cu cine ești tu, cu nucleul tău. Dacă tu știi tipul de personalitate și știi inteligențele tale multiple, lucrurile se schimbă și știi valorile, pentru că ele se întrepătrund. Toate lucrurile astea se întrepătrund. Eu am ca și tip de personalitate I. Influentul. Influentul este denumit comunicator. Da? Deci tipul meu de personalitate este denumit comunicator. Vă spuneam, ca și inteligențe multiple, am inteligența verbal-lingvistică, intrapersonală și interpersonală. Da? Ca și meserii mi se potrivesc profesor, psiholog și consilier de dezvoltare personală, deci toate merg mână-mână. Ca și valori am dezvoltarea personală, am independența, care vine tot din tipul de personalitate al I-ului și așa mai departe. Deci toate lucrurile astea se leagă. Și în momentul în care le știi lucrurile astea despre tine, dintr-o dată simți că s-a făcut lumină în viața ta. Dar, bineînțeles, să ți le poți și trăi. Asta este foarte important. Adică, ce spuneai și tu, să nu fii prins într-un job unde nu ești împlinit sufletește, pentru că automat de acolo deja nemulțumirea ta se răsfrânge și în jurul tău. Aseară ascultam pe social media, un interviu sau o bucată de fapt dintr-un interviu pe care un om de business, o persoană publică deja din România, intervieva o persoană din cultura asiatică și persoana respectivă, este ghid spiritual, nu autointitulat, ci așa este văzut și așa mai departe. În fine, nu e despre ei, e despre ce a spus persoana respectivă. A fost întrebat cum reușim să ne dăm seama care este scopul nostru în viață sau care ar trebui să fie scopul nostru în viață, iar el a răspuns: nu ar trebui să ai un scop în viață. Adică nu există un scop precis în viață. Consider că scopul principal în viață este să o trăim. Să o trăim 100%, să fim prezenți și, în fine, a detaliat foarte frumos în tot ceea ce a spus, dar cumva asta mi-a venit în minte în timp ce vorbeați, că oricare ar fi lucrurile pe care ajungi sau îți dorești să le întreprinzi în viață, că vorbim de o latură artistică, că vorbim de ceva proactiv sau, pentru societate, nu contează, job, familie și așa mai departe, cred că totul trebuie să se întoarcă la scopul primar, care este cel de a trăi 100%, de a fi bucuros, de a fi prezent, de a fi împlinit și, din nou, cât de conectat este asta cu modul în care tu te vezi pe tine sau cât de mult știi tu despre tine. Da, e inutil să ai un scop dacă tu fiecare zi te chinui în viața ta. Dacă tu fiecare zi faci pentru că trebuie să faci anumite lucruri, dar tu vrei să atingi scopul respectiv, da? Energia din care tu vrei să atingi scopul deja este greșită. Este greșită. Da? Deci, da, într-adevăr, e bine să avem o direcție, să avem un scop, dar să nu uităm să trăim în viața noastră, nu doar să existăm în viața noastră. Să fim, cum spunea și John Maxwell,
să fii viu în viața ta. Da? Nu să fii... Am un prieten care face urarea într-un mod mai interesant și un pic diferit față de cum o facem noi la ziua de naștere. El nu spune la mulți ani, el spune la multă viață în anii tăi. Da. Și chiar spunea, întâlnisem expresia asta, sintagma asta în cartea lui Maxwell Maltz, Psihocibernetica, o carte foarte bună de corectarea imaginii de sine, apropo. El spunea acolo să cauți să adaugi mai multă viață în ani decât ani în viață. Mai apare un element important și definitoriu de multe ori. Și atunci, ok, începem să conștientizăm, dacă ăsta este procesul cel mai important, cel puțin la început, cu care începem. Începem să conștientizăm niște lucruri despre noi, să ne dăm seama că, într-adevăr, there is more. Sunt mai multe lucruri acolo pe care nu le știu. În schimb, sunt deja în câteva ipostaze în care mă simt blocat și ok, vreau să ies din ele, dar în același timp depind de ele. În sensul că ok, nu mă regăsesc la locul de muncă, dar la locul de muncă mi-aduce banii cu care pot să supraviețuiesc. Nu mă regăsesc în relația perfectă, dar momentan nu pot să fac pasul fie de a mă schimba sau de a schimba relația, fie de a schimba relația. Era tot o vorbă foarte interesantă de la Jim Rohn, că ai două variante ca să te simți în largul tău, fie să schimbi oamenii din jurul tău, fie să schimbi oamenii din jurul tău. Da. Dar întorcându-mă, un element foarte important este frica, teama de a face schimbarea. Și teama de schimbare în general e o teamă destul de des întâlnită. Cum sau ce sugerați unei persoane care simte că aș vrea să fiu mai bun, aș vrea să schimb X și Y, dar mi-e frică să o fac? Ce i-ați sugera? Din nou m-aș întoarce în același punct. Încearcă să vezi să te cunoști pe tine, care sunt fricile tale dominante, de unde vin ele. Cum poți să... Care e sursa Care este temerilor? sursa? Sigur că da. Întotdeauna când noi dobândim un nivel superior de înțelegere asupra comportamentelor noastre, asupra emoțiilor noastre, lucrurile încep să se schimbe. Doar că aici e marea teamă a oamenilor, confruntarea cu propria persoană. Ce am observat eu, foarte ușor fac cunoștință cu oricine, mai puțin cu ei înșiși. Este un proces, da, într-adevăr greu, dar, cum spuneam, este un proces care merită. Și da, din momentul în care îmi conștientizez fricile, știu exact pe ce trebuie să lucrez mai departe, da? Apoi, spuneai tu că dacă ești prins într-un job care nu-ți place, dar tu știi că jobul respectiv îți aduce bani. Da, tot ce poți să faci în momentul respectiv este să conștientizezi jobul ăsta, deci să schimbi felul în care tu te uiți la jobul tău. Nu este un stil de viață, e doar o modalitate pentru a plăti factura. Știi, spunea Wayne Dyer, schimbă felul în care te uiți la lucruri, lucrurile la care te uiți se schimbă. Schimbă felul în care tu te uiți la jobul tău. Uită-te la el din perspectiva beneficiilor pe care tu le ai acum. Și că e doar o etapă. Și că e doar o etapă. Dar poți face asta, din nou spun, când tu ai finalul în minte, unde vrei să ajungi. Dacă nu există finalul acela în minte, adică scopul, nu voi face mari schimbări, pentru că nu am de ce să le fac. Mă voi complace acolo. Nu există motivația reală. Nu există motivația intrinsecă și atunci vei merge în continuare, vei funcționa, te vei mulțumi cu ceea ce ai și în momentul acela ai făcut un compromis, nu mai are cum să fie câștig pentru tine. Și nu va fi câștig nici pentru cei cu care tu interacționezi. Cu cei dragi mă refer, da? Da. Doamna învățătoare, dacă cei care ne-au ascultat sau ne-au privit până în acest punct și au zis, wow, cât de tare, vreau să aflu mai multe, vreau să o cunosc mai bine pe doamna Iarca Baițar, cum ar putea cineva să intre în legătură cu dumneavoastră sau care sunt metodele cele mai bune prin care persoanele respective să învețe mai mult, să afle mai mult din ceea ce aveți de oferit? În momentul de față pot fi contactată pe pagina personală pe profilul personal de Facebook, pe grupul meu de Facebook. Am un grup de Facebook care se numește Life Learning și acel grup s-a născut tot din concluzia la care am ajuns că indiferent ce rol vrei să-l joci în viață, îl ai de jucat, practic nu vrei să-l joci pentru că din asta este făcută viața, trebuie să înveți. Vrei să fii un părinte bun, trebuie să înveți. Vrei să fii un partener de viață bun, trebuie să înveți. Vrei să fii un profesionist bun, trebuie să înveți. Da? Indiferent ce ai vrea să faci în viața asta, dacă nu ești dispus să înveți, nu vei putea. Deci, în concluzie, viața se învață. De acolo s-a și născut acest
nume al grupului. Deci am acel grup în care în momentul de față facem în fiecare săptămână live-uri pe diferite teme. Acces este gratuit? Da, este gratuit, bineînțeles. Și după aia de acolo, dacă cineva este dornic, da, există o modalitate prin care poate să completeze un formular și să intrăm în contact direct. Vă mulțumesc pentru timpul dumneavoastră și pentru informațiile prețioase pe care le-ați împărtășit. Cred că copiii dumneavoastră sunt mândri că au așa o doamnă învățătoare. Acum, dacă fac așa o foarte rapidă retrospectivă la perioada aia când și eu eram un copilaș în școală, recunosc că atunci când am făcut saltul de la clasa 4 la clasa 5-a, a fost un mic regret, da? A fost o mică părere de rău că nu voi mai fi cu domnul învățător în cazul meu și dintr-o dată sunt alte persoane pe care trebuie să le descoper. Apoi, desigur, s-a întâmplat același lucru cu saltul la liceu, saltul la facultate și așa mai departe. Vă doresc ca și următoarea generație despre următoarea generație să spuneți același lucru pe care l-ați spus la începutul conversației noastre de astăzi. O să las, bineînțeles, link-urile către profilul dumneavoastră de Facebook, către grupul de Facebook pe care l-ați menționat. O să las în descriere, deci dacă ai descoperit aici anumite lucruri care te vor putea ajuta și în călătoria ta personală, vezi link-urile din descriere și îți recomand să iei legătura cu doamna învățătoare pentru a vedea cum poți să îți atingi obiectivele personale, cum poți să te descoperi și cum poți să găsești metodele cele mai bune pentru tine pentru a lucra spre scopul pe care tu urmează să ți-l propui. Vă mulțumesc pentru timpul dumneavoastră. Și eu îți mulțumesc foarte mult pentru această oportunitate, pentru invitație și pentru încrederea acordată, bineînțeles. Și sper ca ceea ce am împărtășit cu voi să fie de impact, cel puțin pe jumătate, cum a fost toate cele informații pe care eu le-am împărtășit cu voi, să aibă cel puțin pe jumătate același impact în viața lor pe care l-a avut în viața mea când am început acest proces și pe parcursul acestui proces. Vă mulțumesc încă o dată. Cu drag. Dragilor, ne vedem în episodul următor.